Astăzi o să fac un aluat care a fost gândit inițial de mine pentru chifle, dar merge și pentru baghete, merge și pentru blat de pizza sau lipi, de ce nu? Rețeta originală o să o las în comentarii. Așa că haideți să ne apucăm de treabă. Amestecăm ingredientele uscate, le punem într-un castron mai mare, le amestecăm bine. Acum că ingredientele uscate sunt amestecate, facem o adâncitură în mijloc și ne ocupăm de ingredientele umede. Adică, așa cum am spus și în rețetă, un ou și jumătate, amestecăm bine cupelul, punem și apa. Ok, scăpăm de astea și de aceste castroane care acum sunt inutile și inestetice. Aducem castronul cu ingrediente uscate și punem ingredientele umede peste. Și vom începe să amestecăm foarte repede pentru că tărâțele de psilium se vor hidrata și trebuie să avem timp să le amestecăm. Aluatul se va întări fără să fie complet amestecat dacă nu ne grăbim. Okay. Continuăm să amestecăm și observăm că se întărește aluatul. Ok. Dacă nu mai merge cu lingura, o scoatem din aluat și continuăm cu mâna. Punem și 2 linguri de ulei. Da. Ok. Aluatul nostru este gata. Mă duc să mă spun pe mine, cam așa arată aluatul nostru. Mai aveți un video și în rețetă din alt unghi în care se vede mai bine. Acoperim castronul și lăsăm o oră la crescut.